Haideți să vedem cum se face configurarea unei rețete. O să iau ca exemplu ciorba de burtă. Îi vom da un nume, vom spune dacă este produs digital, adică dacă apare în acel meniu prietenos pentru client. Voi alege cantitatea de produs finit și numărul de porții, prețul de vânzare și categoria din care face parte. Acum eu o să șterg toate ingredientele din această rețetă ca să le introduc din nou. Introducerea ingredientelor într-o rețetă a fost gândită să fie foarte rapidă, apăsând cât mai puține taste. Lucrăm doar cu tasta Enter. În momentul în care am scris în boxul de search burtă, îmi găsește toate ingredientele care au denumirea burtă, dar mi-l propune prima dată pe cel care este creat de mine și va fi cu verde, burtă de vită. Noi în rețetă avem produs crud 160 de grame, dar în meniul la NPC trebuie să trecem cantitatea finită care ajunge în farfurie la client și va fi 120 de grame. Conține ceapă, 60 de grame. Tastând Enter m-a dus direct în câmpul de search, unde pot să tastez următorul ingredient. Din nou avem un ingredient propriu pe care mi-l propune, murăturile. Mai avem un ingredient interesant, oase de vită, 200 de grame, dar care nu vrem să apară în meniu, fiindcă astea se aruncă și nu o să ajungă în farfurie. Și atunci voi pune 1 gram la cantitate finită ca să nu fie tipărit. Tot ce e sub 20 de grame nu va fi tipărit. Oțet. Avem 10 ml. Ouă. 50 de grame. Sare. 2 grame. Piper. Asta din nou e un ingredient propriu. 1 gram. Smântână. Deja am un ingredient propriu care e luat din smântâna Müller și a preluat valorile nutriționale de acolo. 100 de grame. Ulei. Avem un ingredient propriu, ulei de măsline, dar noi vom alege uleiul floarea soarelui. 20 de ml și putem să-l creăm ca ingredient propriu, apăsând pe denumire și voi face ulei FS, floarea soarelui. Și în momentul ăsta îl vom găsi în ingredientele mele și uite, acum înainte vom lucra doar cu ulei FS. Și usturoi, care e un ingredient propriu, unde avem din nou 10 grame. Iar, fiindcă burta de vită provine dintr-un produs congelat, putem să-l bifăm aici, produs congelat, și va fi tipărit în meniul NPC ca produs congelat. Salvarea unei rețete este foarte rapidă. În ingredientele mele a apărut și uleiul floarea soarelui pe care l-am creat. Eu vă sfătuiesc să vă creați propriile ingrediente, fiindcă în momentul în care veți schimba furnizorul și acel ingredient va avea alte proprietăți, veți putea intra aici și îl veți modifica, adică veți spune că uleiul de floarea soarelui are în loc de 899 de kilocalorii are 999.
automat va fi propagat în toate rețetele și va fi mult mai ușor să actualizați anumite produse pe care le schimbați în meniu. În meniul rețetele mele aveți posibilitatea să vă salvați acel meniu ANPC în formatul PDF, să-l listați, unde puteți să spuneți dacă vrem să ascundem cantitățile sau nu, default o să le ascundem. Dacă este meniu extins, dar asta e doar la cerere, unde pe meniu extins vor apărea și ingredientele produselor compuse, adică cum ar fi fost ketchup Tommy, care conține și alte ingrediente, sau crembuști, care conțin și carne de porc și carne de pui. Dacă afișez valorile și pe porție sau doar pe 100 de grame, conform ANPC e obligatoriu doar pe 100 de grame. Opțional și eurile putem să le prezentăm doar ca număr. Și dacă se include sau nu include QR cod. Vom downloada un PDF unde apar informațiile conform cerințelor ANPC. Putem să-l descărcăm și cu QR codul tipărit. La alegere de acolo vor putea să aibă și meniu extins clienții dacă doresc. Și avem QR cod chiar și la fiecare rețetă în parte.